Când vine vorba de laptopuri și de mobilitate, trebuie ca totul să funcționeze foarte repede. Trebuie ca laptopul să fie performant și pentru asta ți iei un laptop cu procesor foarte bun. Trebuie ca laptopul să țină foarte mult bateria, pentru că nu e așa, e făcut ca să fii mobil, să te plimbi dintr-o parte într-alta. Și trebuie ca laptopul să se miște bine și repede. Ca să se miște bine și repede are nevoie nu numai de RAM, placă video, procesor și așa mai departe, are nevoie și de hard disk. Mă uitam în setările lui și îmi spunea că în scorul de Windows că cel mai mic punctaj l-am la hard disk acum, pentru că am un procesor bun, am multă memorie pe el și căutam o soluție. Am găsit-o. Se numește Kingston și este un SSD de 250 de GB pe care l-am pus pe laptop. Țin să vă spun că îmi pornește Windows în 8 secunde din shutdown. Că în următoarele 30 de secunde îmi pornesc toate aplicațiile pe care le am în fiecare zi pe calculator. Firefox cu nenumărate taburi, Chrome cu nenumărate taburi, Outlook-ul care citește adresele de mail și am nevoie de foarte multe mail-uri. Rulează exact așa cum trebuie. Ceea ce mă face pe mine fericit și pe lângă asta mă face mult mai productiv. Ca să nu spun de editarea video pe SSD. Pentru că viteza cu care merge SSD-ul este mult superioară vitezei discului clasic. Lucru care mă face pe mine să fiu mai performant, nu?